Bună ziua frumoși mei Scorpion, bine ați venit dragii mei, astăzi facem etalarea pentru voi, pentru luna martie. Martie 2025, etalare generală valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Scorpion. Începem ca întotdeauna cu aspectul lunii martie pentru voi, aspectul general, energia, să zicem așa, energia lunii martie pentru Scorpioni. Să vedem care este ea. Ok, n-a vrut să sară. Se lasă așteptată energia. Să avem răbdare. Ok, tu poți. Dragă Scorpion, indiferent ce crezi că nu poți să faci, e ca și cum nu te mai da pe lângă, nu mai zice că nu poți, nu mai refuza să faci ceva în privința unei, nu știu, unei situații cu care tu te confrunți, pentru fiecare dintre voi e diferit. La capătul cărților avem rezistențe. Ești singura persoană care se împiedică pe el însuși, îmi vine să zic. Da? Nu te mai limita, pentru că aici nu e că te împiedici de... Tu te limitezi, da? Rezistențele din interiorul tău, anumite, de ce nu, niște credințe limitative pot fi, care îți spun, nu, eu nu pot să fac aia, eu nu pot să, nu știu, să mă vindec, eu nu pot să renunț la nu știu ce, eu nu pot să mă schimb, eu nu pot să, nu știu, care sunt credințele tale. Unde crezi tu cu tărie că nu poți, acolo încearcă să investighezi, îmi vine să spun, și să vezi ce te face să ai această părere că tu nu poți. Pentru că aici se spune, ba da, poți, pune mâna și fă. Luna martie este o lună de impuls sau de, hai să zicem așa, de credință, ca și cum se zice, hai, pune mâna și fă să vezi că poți, da? Eu asta simt să vă transmit. Hai să vedem. Clarificări. La ce se referă acest tu poți? Cavaler de monede pentru unii dintre voi poate fi, din punct de vedere financiar, un proiect care poate este deja pe rol, dar parcă nu avansează. Și aici ar putea pentru unii dintre voi să fie frâna asta în care tu zici, nu reușesc, Doamne, nu știu de ce nu reușesc, dar aici e vorba de perseverență. Ți se spune, continuă, nu te opri. Nu te opri, avem 6 de cupe. Poate că da, dacă vorbim de un... Da, mi-e indiferent că vorbim despre o relație, mi-e indiferent că vorbim despre o afacere sau un proiect, nu contează. Aici e vorba despre ultimile 6 luni de zile, poate au fost foarte apăsătoare pentru tine, nu s-au mișcat lucrurile cum ți-ar fi plăcut să se miște, te-ai simțit împiedicat sau poate tu, cu acele credințe despre care vorbeam, ți-ai limitat avansul, poate nu neapărat că ai renunțat, dar ai rămas pe loc cumva. N-ai mai perseverat și aici se spune perseverează, lasă ultimile 6 luni, nu contează ce s-a întâmplat, îmbărbătează-te cumva și zi eu pot, pentru că aici se spune tu poți. Da? Lasă trecutul, nu te mai gândi la vai ce greu a fost, găsește în tine forța să perseverezi din nou, vine să zic, na, nu te opri. Hai să vedem energia ta. Azi de cupe, ai o energie foarte frumoasă, foarte caldă, generoasă, totul din suflet. Dacă e vorba despre proiect, iubești proiectul ăla. În tine zace o fântână întreagă de creativitate, o fântână de iubire. În tine zace vindecare, asul de cupe poate fi vindecare. De aia spun, dacă tu nu poți, crezi că nu poți să te vindeci, este pentru că nu ai continuat munca, nu ai continuat, de ce nu, o terapie, te-ai oprit undeva. Undeva ceva te-a făcut să te oprești.
Și nu e despre asta aici, e despre continuu. Dacă ai fost la terapie și nu a fost ok, caută-ți un alt terapeut. Caută-ți altul dacă nici asta nu e bun. Adică aici e vorba de nu te opri. Nu te opri. Există în tine puterea de vindecare. Așadar, emani foarte multă lumină în această perioadă, lumină, iubire și poate că n-ar strica să începi cu tine. Ok. Hai să vedem mai departe cu ce vine acest as de cupe în energia ta. Este o energie fluidă și iubitoare, vine să spun, inima deschisă. Dacă nu te simți așa, încearcă să te cauți. Ia uite, wow, foarte tare. Judecata și asul de spade. Poate că tu ai uitat un mare adevăr despre tine, vine să spun. Ai uitat că ești o persoană care are foarte multe de oferit. Poate ai fost mult prea, hai să-l numim așa, mental în ultima perioadă. Dar această combinație, e ca și cum îți spune, în ceea ce privește energia ta trebuie să fie una la fel de, să nu sece această fântână de iubire cu care te-ai născut. Scorpionul e un semn de apă, Scorpionul iubește foarte mult, are o inimă foarte mare. Însă, când rămâne în butoiul cu melancolie, în trecut, mi-a mai spus cineva la Zodia Scorpion, Scorpionul nu se agață de trecut, ba da, Scorpionul se agață foarte mult de trecut. Rămâne acolo înțepenit. Rămâne înțepenit, da? Nu vorbim despre toți. În momentul în care tu ai făcut o muncă personală cu tine și ți-ai depășit toate aceste înțepeniri în trecut, vorbim despre altceva, da? Ai evoluat. Există alte persoane care nu ies din acest trecut și se agață de el în toate felurile și îi provoacă sau îi produce acel trecut credințe limitative în care el își poate spune sieși că nu poate. Nu poate să ierte, nu poate să uite, nu poate să iasă, nu poate să se vindece, habar n-am, ceva rămâne în unii dintre scorpioni în care se încleștează în trecut și nu fac decât să se autodistrugă pe o parte, da? Dar, în fine, trecem peste. Ideea care este în legătură cu energia ta, nu uita că ești inimă, ai o inimă extraordinar de mare și ai o fântână ești o fântână de iubire. E momentul să vezi că trebuie să găsești într-un fel sau altul un echilibru, pentru că Scorpionul, să nu uităm că este alb sau negru, ești cu mine sau ești împotriva mea, nu există cale de mijloc cu Scorpionul. Și aici cu judecata în mijlocul acestor doi ași foarte importanți este e momentul să începi să vezi că între alb și negru, că poți să fii și iubitor, dar și corect și să lupți pentru adevărul tău, dar nu să lupți cu spada în mână, cu limba ascuțită, ci cu iubire, da? Apropierea este un fel de e momentul să vezi și alte lucruri ca să poți să renaști. Judecata ne vorbește despre trezirea din morți, da? Este judecata de apoi. Dacă judecăm, să judecăm drept, atât în ceea ce te privește, cât și în ceea ce îi privește pe ceilalți. Ai puterea să judeci drept, dacă vrei. Ți se spune că tu poți. Scorpionul este o persoană sinceră, însă după cum am zis, în momente în care unele lucruri nu le acceptă dacă nu e în... Mai ales dacă are legătură trecutul ăsta. Nu pot să zic altceva. Deci este foarte clar ce vrea să ne transmită în ceea ce te privește aceste cărți. În legătură cu energia ta, da? Ai posibilitatea să schimbi energia, să fie atât cald cât și rece dacă vrei, dar într-un mod echilibrat. Este vorba despre a evolua în energie.
în a-ți schimba energia. Și mai ales aici, cum avem asul corectitudinii, este vorba despre, ok, cu cine este corect, pentru că eu mă trezesc într-un fel sau altul și văd niște lucruri, da? Cu cine merită să fiu iubitor, sunt iubitor, cu cine merită să fiu sarcastic, sunt sarcastic, da? Totul trebuie trecut prin filtrul acțiunilor celor din filtrul tău în legătură cu acțiunile celor din jurul tău. Nu poți să acuzi, pentru că judecata înseamnă acuzație în același timp, da? Are mult mai multe înțelesuri, dar nu poți să acuzi pe cineva, de exemplu, că nu te iubește, când, de fapt, poate a demonstrat, dar tu îi bagi în aceeași oală cu alte evenimente și alte persoane din trecutul tău. Aici este ceea ce tu trebuie să observi la tine. Ce e corect e corect, de cezarului ce al cezarului, nu trata pe toată lumea la fel. Dacă nu merită, de foarte multe ori ne răzbunăm și berbecii au această problemă și berbecii sunt de alb și negru. De foarte multe ori avem tendința de a ne răzbuna mai repede pe cei care n-au nicio vină, de fapt. Și aici e vorba despre asta. Trebuie să vezi. E momentul să vezi. Tu poți să vezi. Poți să filtrezi și să triezi, să zicem așa, cu cine trebuie să fii tăios și cu cine trebuie să fii iubitor. Dar în primul și în primul rând, cu tine, tu ai nevoie aici să se facă un click în capul tău și ești pregătit să se facă clicul. Sau luna martie ar trebui să fie o lună în care tu să începi să gândești corect, îmi vine să zic. Corect cu adevărat. Dacă ai, spadele înseamnă și comunicare. Dacă tu ajungi aici la o concluzie cu judecata, după ce stai și filtrezi și triezi și așa mai departe, ajungi la o concluzie, când ajungi la o concluzie, de ce nu asul de spade este și comunicare? De ce ne este atât de greu să ne cerem scuze sau iertare? De foarte multe ori, nu doar scorpionilor, Doamne ferește, tuturor oamenilor de pe această planetă, le este foarte greu să își ceară iertare. Nu... Faptul că nu putem să ne cerem iertare implică foarte mult ego, dar eu nu văd ego aici. Nu văd ego. Văd doar, poate unii dintre voi vă este teamă într-un fel sau altul că nu vi se vor accepta scuzele. Încearcă, de ce nu? Pentru că aici avem energii benefice, nu cred să fii respins, dacă asta e frica, pentru că rezistență înseamnă respingere. Hai să vedem, iubirea, pentru cei care aveți o relație, care-i treaba? Ia uite, 3 de spade, ce s-a întâmplat sau ce se întâmplă în relația voastră? 3 de spade știm înseamnă dezamăgire, durere, trădare, poate fi, wow, 8 de spade. Vă învârtiți într-un cerc vicios în relația asta, nu e tocmai ok. Nu e pentru toată lumea, bineînțeles, și avem un rege de monede. Poate unii dintre voi acceptați această relație doar din cauza faptului că există o stabilitate materială sau, nu știu, poate fi că ești întreținută sau întreținut, nu are importanță, aici avem diavolul, da? Nu contează că vorbim despre femei sau bărbați, vorbim despre faptul că relația nu e ok, dar se acceptă, e ca și cum nu am altă ieșire. 8 de spade este o carte în care această persoană e înconjurată de acele spade, pare că nu are o altă soluție în momentul de față și e nevoită să rămână în această relație, indiferent că nu este ok. Pentru că este un provider celălalt, da. Despre asta vorbim aici, da. Diavolul, de foarte, uite, fricile, vezi? Frica de a lăsa în urmă această relație, ai foarte multe frici. Da, pentru unii dintre voi ceva se întâmplă. Ceva se întâmplă, nu e tocmai ok.
Dar voi considerați că nu puteți să părăsiți această persoană încă. Hai să vedem un sfat. Poate fi o relație toxică pentru unii dintre voi. E ca și cum ați căzut din lac în puț. În trecut ați mai avut relații toxice din care ați știut să ieșiți? Sau ați părăsit un loc care credeați că era toxic și ați intrat în alt loc în care poate fi pentru unii dintre voi o relație, cum se zice, tampon, se zice aici în Spania, bine, tampon de ăla de menstruație, da? O relație din asta în care ai încheiat o relație, doar ce ai ieșit dintr-o relație care pentru tine nu a fost ok și ai intrat în alta foarte repede și a fost ca și cum am căzut din lac în puț aici. Nu mi-e bine relația asta. Dar e ca și cum păstrez o aparență, pentru că regele de monede păstrează o aparență. El are un statut, el nu poate să se arate că suferă. Și e posibil unii dintre voi să trăiți această poveste. Da, hai să vedem sfaturile. Au căzut două cărți aici pentru voi și avem așteptări și ți se spune nu căuta aprobarea nimănui. Aici poate se referă la cei care, prima variantă, cei care sunteți constrânși că nu aveți altă soluție decât să rămâneți cu acest provider în momentul de față, în special femeile. Și al doilea mesaj este, sau sfat este, tu cunoști toate răspunsurile, tu știi ce ai de făcut, știi că nu poți să ai mari speranțe cu persoana asta, știi că n-ai ce așteptări să ai de la persoana asta. Însă faptul că ți se spune nu căuta aprobarea nimănui, poate te gândești ce o zice lumea dacă pleci sau ce o zice... Nu neapărat ce zice lumea, ci e ca și cum poate unii dintre voi căutați aprobare să vi se spună lasă că mai bine stai mai rău cu rău decât fără rău sau cum era, ceva de genul, nu? Mai bine stau aici că asta e, că altul mai bun nu găsesc, poate fi și asta, atenție, da, pentru alții dintre voi, vă spuneți lucrurile astea, însă tu cunoști cel mai bine răspunsul. Pentru cei din a doua variantă care ați ieșit dintr-o relație toxică și ați intrat în alta mai rău cum ar veni, pentru voi este ok. Poate că te uiți în urmă și zici ok, am făcut-o și acum pot să stau aici nu pentru că nu am de ales, ci pentru că nu vreau să fiu judecat într-un fel sau altul, da? Pentru că aici a căuta aprobarea cuiva e ca și cum de gura lumii să nu-mi zică alții, ți-am zis că nu faci bine, probabil, stau aici unde sunt, chinuit așa, trădat, mințit, sufăr în tăcere, decât să mi se spună vreodată, ți-am zis că nu faci bine, să părăsești cealaltă relație, că a fost sau nu toxică, că a fost de dependență, că a fost asta în care ai intrat, a fost doar o tentație și apoi te-ai regăsit că n-are nicio treabă cu ceea ce tu erai așa în iluzia ta, trăiai un film de iubire nebună și pasiune, însă și aici ar putea să fie acest lucru. Îți este rușine probabil sau ți este teamă să nu ți se spună în față, ți-am zis că nu faci bine. Dar tu știi. Cel mai bine tu știi. Tu știi de unde vii, unde te duci, unde vrei să te duci. Pentru că această persoană are în mână o hartă. Cunoaște traseul, cunoaște răspunsurile. Ține doar de tine să faci ce crezi că poți să faci. Pentru că aici se spune că tu poți. În luna martie poți să faci lucruri care, încet, dar sigur, care să te ducă să repari, de ce nu, acel trecut. Atenție, poate fi pentru unii dintre voi vorba despre o lună în care
ești pus într-un fel sau altul la o probă să ieși din această relație în care tu zici că nu pot să ies de acolo. Sughiți, îmi cer scuze, sper să nu mă țină foarte mult. Da, foarte interesant. Hai să vedem la cei singuri. Iubirea pentru cei singuri în luna martie. Ok. Și la voi, cavaler de, bine, la voi cavalerul de bâte, de monede, pardon, care se repetă, că a mai ieșit în celălalt context al lunii martie. Cavalerul de monede este o energie lentă, o energie în care ne poate spune că pentru unii dintre voi, dacă ați cunoscut pe cineva, merge așa. Încet, încet se mișcă treaba. Nu e niciun fel de problemă. Mai bine încet decât, decât deloc și mai bine încet decât alergând, da? Încet, încet. Poate fi o construcție înceată sau lentă a unei relații sau poate pur și simplu în această lună alții dintre voi puteți să cunoașteți o persoană așa la casa, la locul lui, pardon, nu la casa lui. Poate fi un taur, atenție, pentru unii dintre voi. Da, există o certă compatibilitate între taur și scorpion, să zicem, pentru că sunt pe aceeași axă. Sunt opusurile complementare într-un fel sau altul, da? Așadar, hai să vedem ce e cu această persoană. Sau situație mai lentă, au căzut 3 cărți. Avem 8 de monede, eforturi, aici interesant, azi de monede și 10 de monede. Wow, dragii mei, aici e cu pirostrii probabil pentru unii dintre voi. Este pentru cei care deja aveți pe cineva, dar nu este oficială sau oficializată relația ca fiind cuplu. Aici se oficializează, din câte vedem, se fac planuri de viitor, se fac planuri de copii, de nuntă, de ce nu, cerere în căsătorie, poate fi, cavalerul de monede vine cu o monedă în mână. Poate că a întârziat să vină cu cererea în căsătorie, însă acum vine, va face mai multe eforturi, să zicem așa, să demonstreze că își dorește. Aici poate exista o cerere în căsătorie, fără, doar și poate, pentru unii dintre voi. Acum, voi știți, dragii mei, dacă vreți sau nu, există anumite reticențe pentru unii dintre voi. Dacă vorbim despre o altă variantă, pardon, vorbim despre o persoană, după cum am zis, poate fi zodie Taur, wow, foarte accentuat zodia Taur, însă putem să vorbim și despre un Capricorn, putem să vorbim și despre o Fecioară. Poate avea legătură cu locul de muncă, poate este un coleg nou de muncă pentru unii dintre voi care apare la tine la job acolo și uite, parcă e ceva așa, o afinitate între voi doi, da? Se înfiripă încet, încet. Aș spune că este doar ne cunoaștem în această perioadă. Pentru unii dintre voi poate fi o persoană care are deja o relație sau o familie, da? Poate fi, însă dacă are o relație, veți fi doar prieteni sau doar colegi de muncă. Dacă nu are o relație această persoană, va fi între voi, se va, într-un mod natural, pentru că avem prea multe monede, ca să nu vorbim despre natural, da? Moneda înseamnă pământ, moneda înseamnă natură, moneda înseamnă ciclul natural al vieții, să zicem așa, da? Fiind legat de energie de pământ. Totul va crește încet, încet. Nimic nu va fi nenatural între voi doi sau în această construcție a relației. Și se va ajunge într-un mod natural aici la o relație sănătoasă, bazată pe respect, pe iubire și pe tot ceea ce fiecare dintre noi avem nevoie. Da? Aici se vede cu claritate cât de mare evoluție
nu va avea o evoluție rapidă, va avea o evoluție extraordinară de sănătoasă această relație. Wow, foarte frumos! Îmi place ce văd pentru voi, Doamne ajută să fie pentru cât mai mulți. Hai să vedem un sfat aici sau un alt mesaj pentru voi. Nu vor să sară foarte multe, nu vrem multe. Hai să vedem un mesaj sau un sfat cât mai concret. Na, acum nu mai vrea niciuna. Hai să vedem dacă se lasă până la urmă. Ok, în sfârșit. Avem fă schimbarea. Sau fă o schimbare. Dacă aici vorbim despre o cerere în căsătorie, ce să zic? Na, du-te... Du-te și fă ceva să te simți diferit, pentru că aici e vorba despre asta. Aici această persoană își taie părul, da? Cu o spadă. Nu neapărat că trebuie să stai părul. Ideea este că trebuie să accepti într-un fel sau altul, ca și cum acceptă schimbarea, acceptă această cerere în căsătorie în cazul în care vorbim despre asta, sau poate e doar o cerere în a oficializa relația. Da? Nu mai fi atât de reticent. Dă-i șansa acestei persoane. Pare o persoană foarte la locul ei, da? O persoană cu care poți să ajungi să fii fericit. 10 de monede este cartea familiei împlinite, din toate punctele de vedere. Dacă vorbim despre cei din a doua variantă în care puteți să cunoașteți acum această persoană în această perioadă, cum am zis că această relație poate avea o evoluție foarte naturală, fără niciun fel de falsitate, să zicem așa. Aici vorbim despre dă-i voie aceste persoane să construiască alături de tine, vine să zic. Fă schimbare. Fă și tu o schimbare la tine. Tu poți, nu uita. Foarte tare. Hai să vedem. Carieră, finanțe, job, proiecte, moartea, schimbare și pe plan financiar pentru scorpioni. Hai să vedem cu ce fel de schimbare vine. Nebunul, un nou drum, unii dintre voi, un job nou, o nouă afacere, un nou proiect. Diavolul, foarte materialiști sunteți, dragii mei, materialiști, creativi, sunteți pe punctul de a începe ceva de la zero sau de a începe ceva extraordinar de nou, ar putea să fie. Poate până și pe tine te surprinde curajul pe care l-ai să te aventurezi, pentru că nebunul nu are nicio excepție. Este, fără excepție, aventurier. Așadar, o nouă aventură poate fi riscantă. Atenție, atenție la nu te minți sau nu te îmbăta cu apă rece. Diavolul poate veni cu iluzie dacă nu suntem responsabili. Încearcă să nu construiești doar în mintea ta. Aici trebuie să faci să fii într-un fel sau altul conștient de tot ceea ce, de unde vrei să ajungi cu acest proiect. Este foarte ok, pentru că aici avem foarte multă putere de manifestare, pentru că diavolul pe plan financiar este creativitate extraordinar de mare, din punct de vedere pozitiv, însă din punct de vedere negativ, diavolul, mai ales aici cu nebunul, de aia aici avem o mică avertizare pentru unii dintre voi. Imprevizibilitate, curaj nebun să investesc în iluzii. Imediat. Da, mi s-a întrerupt video, nu știu ce s-a întâmplat.
dintr-o dată m-a sunat cineva. Continuăm. Curajul nebunesc, spuneam, să investesc în iluzii sau să mă avânt într-o afacere în care nu știu, dacă poate duce undeva sau nu. Da. Pot fi schimbări. Pentru unii dintre voi, dacă sunt investiții riscante, pot fi schimbări negative. Atenție! Nu e de ajuns doar curajul, îmi vine aici un mesaj, doar curajul să ne avântăm. Chiar dacă avem banii, da, putem să ne băgăm, nu știu, uite, mă bag pe nu știu ce de-astea de Bitcoin și nu știu nimic despre asta și mă duc și bag o sumă mare de bani. Pot să ajung să pierd, da? De-aia, atenție! Schimbările pot fi benefice există ambele variante, cu risc sau cu câștiguri, dacă știu care mi-e ținta, dacă știu unde vreau să ajung și cum să ajung acolo, mă responsabilizez. Da. Despre asta este vorba. Există ambele variante. Încercați să vedeți în care dintre cele două variante vă încadrați. Bun, mai departe, trecem la sănătate, să vedem pentru luna martie. Optul de cupe. Optul de cupe pe sănătate poate fi vorba despre un soi de plictiseală. Te omoară din punct de vedere al sănătății plictiseala. Stai așa într-o rutină din asta de care nu faci altceva decât să stai degeaba, cumva. Da. Hai să vedem mai departe ce vrea să ne spună acest 8 de cupe. Moartea. Dragii mei, voi trebuie să faceți niște schimbări. Partea emoțională, 4 de cupe. Aici nu avem... Voi sunteți... Nu aș spune că vorbim despre o depresie, vorbim despre insatisfacție. Sunteți complet apatici, nesatisfăcuți cu viața voastră și de-aia spun, nu aș spune depresie, ci este un butoi cu melancolie într-un fel sau altul. Nu-mi place ce am, nu-mi place ce văd, nu-mi place cum mă simt atârnă foarte mult, nu-ți place însă nici nu faci nimic. Și aici, na, vorbim despre sănătate, nu pot să spun că vorbim despre probleme de sănătate, putem să vorbim despre faptul că ajunge cât stai așa pe degeaba în butoaie cu melancolie de o grămadă de timp care te pot duce, de ce nu, în depresie la un moment dat, însă nu vorbim despre asta pentru că moartea a apărut în mijlocul acestor două cărți și ne spune, pune mâna și fă ceva. E doar momentul să conștientizăm, să conștientizați că nu puteți să mai stați așa, pentru că atunci când partea emoțională este foarte afectată, poate duce la probleme de sănătate. Știm foarte bine, cine nu cunoaște psihologia bolilor, îi invit să caute pe Google pentru că vor găsi informații câte vor ei. Da? Așadar, cam despre asta e vorba. Nu pot să spun că e ceva, că văd lucruri grave, însă moartea vine și spune că e momentul să lași deoparte sau să îngropi. Aici poate fi pentru unii dintre voi, moartea este o energie de îngropare, la fel ca și în acest card, că se vede în imagine, ca și cum înfige spada în acest pământ. Aici avem cranii, da? Cranii umane și aici vedem foarte bine cum moartea e ca și cum pleacă. Da? Trecem mai departe, lasă în urmă persoane care își plâng morții, aici ca și cum îngroapă odată pentru totdeauna ceva din punct de vedere emoțional, tu știi, pentru că te poate îmbolnăvi. Despre asta e vorba, pardon, era cealaltă carte. Da? Îngroapă pentru totdeauna ceea ce tu crezi din trecut că se întâmplă, s-a întâmplat și se pune mâna și veziți cumva de vindecare, veziți de
Pentru că te afectează sau te va afecta mai rău. Nu pot să zic altceva, dragii mei. Cam asta e ideea. Da. Hai să vedem. Provocarea. Provocarea sau la ce trebuie să fii atent în luna martie, da? Ok, avem 2 cărți. 10 de monede și 3 de bâte. Unii dintre voi are legătură cu familia, ceva din viața voastră, o problemă, o situație, are legătură cu banii sau are legătură cu familia. E vorba de a vedea de sus, de departe. Ești provocat cumva, îmi vine să spun, pentru unii dintre voi sunteți provocați să vă faceți, să vă centrați pe viitor sau pe bani, da? În următoarea perioadă ce vrei tu pentru tine. Aici vedem că ai foarte mare zvâc să faci ceva, dar nu face ceva nebunesc, fă ceva cu cap, dacă tot vrei să faci. Centrează-te, ești provocat să o faci, ești provocat să te întrebi unde vrei să ajungi în următoarea perioadă, sau ce câștiguri vrei să ai în următoarea perioadă, sau cum vrei să fie situația ta, relația ta, situația cu cei dragi ție, pe mai departe. Ești într-un fel sau altul, nu la o răscruce, dar ești invitat să observi sau să te gândești ce vrei de acum înainte în legătură cu această persoană, această familie, această afacere sau proiect sau ce-o fi. Da. Hai să vedem cu ce vine. 7 de bâte, rezistențele despre care vorbeam la începutul etalării, acest card de rezistențe. 7 de bâte este o carte a rezistențelor, a frânelor și aici avem justiția. Din nou am aceeași senzație ca explicațiile pe care le-am dat în legătură cu energia ta. Da. Ne aducem aminte ce am spus, da? În prima parte a etalării. Aici avem la fel. Dacă vorbim despre o relație sau dacă vorbim despre o relație de familie cu toată familia ta, da? Frați, surori, nu știu, părinți, bunici și așa mai departe. Ce problemă ai de rezolvat? Pentru că justiția vine ca să rezolve o problemă pe care tu nu o amâni, te împiedici, da? În legătură cu relația asta sau cu familia asta. Ai multe lucruri de spus, dar nu le spui. A cui este problema aici? Pentru că am zis mai devreme, da? Du-te înapoi și mai ascultă odată această secțiune a energiei tale. Ce vrei? Ești provocat să zici odată ce Dumnezeu vreau. Vreau sau nu mai vreau să fiu parte din familia asta? Vreau sau nu mai vreau partenerul ăsta? Vreau sau nu mai vreau proiectul ăsta, afacerea asta? Ce vreau eu pe viitor? Aici este vorba despre unde te vezi peste cel puțin 3 luni de zile. Dar fii corect cu tine, lasă vrăjala, lasă frânele, lasă tot, da? Aici este foarte clar ce vrea să-ți spună. Tu privește în ansamblu sau privește din afară și vezi ce lucruri ai și tu de acceptat, că și tu ai multe frâne, ai și tu foarte multe lucruri care poate le refuzi să le accepti, da, poate fi și asta, așadar încercați să observați și să fiți sinceri. Aici avem nevoie de sinceritate, avem nevoie să vedem nu doar în alb și negru, avem nevoie să vedem cu adevărat. Cum am spus mai devreme, dă-i cezarului ce al cezarului, fii corect și rezolvă. Nu uita că nu poți să te răzbuni, pentru că poate fi răzbunare pentru unii dintre voi. Nu poți să te răzbuni pe cineva care nu are. E doar în mintea ta că e dușmanul tău. Atenție, pentru unii dintre voi e foarte clară această secțiune. Ești provocat să rezolvi, pentru că justiția vine cu rezolvare. Ești provocat să rezolvi o problemă de care te tot împiedici în legătură cu relația, cu familia, cu banii, cu jobul, cu habar, tu știi, fiecare dintre voi vă știți piedicile. Mai departe, surpriza sau de ce ar trebui să te bucuri mai mult în această perioadă. Și avem 4 de bâte, de socializare, de
nu știu, bucuria vieții, nu te mai bucuri, ești așa apatic și trist, după cum am spus, și trebuie să schimbi asta. Pe partea de sănătate se vede multă apatie, plictiseală, lehamite, într-un fel sau altul, atenție și la moftureală, pentru că 4 de cupe este o carte a mofturosului, nimic nu-mi convine, nimic nu-mi place, nici mâncarea, nici persoanele, nici aerul, că e frig, că plouă, că e soare, nimic nu mai îmi place. Așa aici e vorba despre, ok, și viața asta despre ce este, pentru că trebuie să învățăm să ne bucurăm de viață, să socializăm, nu putem să stăm așa singuri, să ne plângem la noi în casă, plictisiți, uitându-ne pe Netflix. Da, cam asta e ideea. Bucură-te de persoanele care îți sunt cu adevărat, care te primesc cu adevărat sau te-au primit cu brațele deschise în viețile lor. Fă și tu același lucru. Oferă și tu armonie. Este o carte de armonie, 4 de bâte. Da? Hai să vedem. 3 de monede, ți se cere contribuție. 3 de monede, cartea echipei. Nu putem să ne bucurăm de armonie în viața noastră dacă nu participăm la a construi această armonie. 4 de bâte. 4 înseamnă construcție. 4 stâlpi. Da? Înseamnă baze. Cum punem bazele? Nu putem să punem bazele singuri. Avem nevoie de alte persoane cu care trebuie să contribuim. Da, foarte. Eu simt foarte coerentă această etalare. Nu știu pentru cine este, dar este foarte, foarte coerentă. Hai să mai vedem o carte de clarificare. Pajul de bâte și regina de spade. M-a înjurat cineva. M-am înecat dintr-o dată. Foarte mult impuls de a critica. Deci aici vorba despre ok. Ce-ar fi să te bucuri de cei, cum am spus mai devreme, care te primesc sau te-au primit cu brațele deschise, prietenii tăi, să te bucuri să socializezi, să ieși în lume, să fii și tu mai apropiat, să contribui la bunăstarea acestui grup, pentru că aici vorbim de un grup de persoane, în loc să stai tot timpul să te uiți la, nu știu, la... Sau să existe acest impuls de a critica, să zice, da, lasă că... De ce să mai... Nu știu, aici sunt multe lucruri pe care le pot spune, da? Nu eu, tu. Tu îți spui foarte multe lucruri în legătură cu de ce, domne, cumva să nu... De ce nu te bucuri? E un fel de explicație pe care ți-o dai singur, pentru că aici se spune bucură-te, da? Bucură-te mai mult în această perioadă de armonie, stabilitate, de construcție alături de ceilalți, pentru că e nevoie și de contribuția ta, de cei care te iubesc și te primesc cu brațele deschise în viețile lor. Lasă primul impuls care îți vine să fii tu ăla care arată cu degetul într-un fel sau altul. Toți avem gunoaiele noastre, toți avem, nimeni nu e perfect și nici n-ar fi ok să fie perfect, da. Perfecțiunea, în primul rând, e diavolească, se zice, diabolică, pardon. Da, nu știu de ce mi-a ieșit așa. Și perfecțiunea plictisește, da. Avem nevoie de varietate, avem nevoie de să fim persoane care avem discernământ, să discernem între ce grup de persoane, în ce grup vrem să aparținem. Da? Nu să stăm să criticăm, ăla e așa, nu mai vreau cu nimeni, stau aici izolat la mine în casă și îmi plâng de milă. Nu! De ce să-ți dorești așa ceva? Ești invitat să te bucuri de această viață, de interacțiunile cu ceilalți, da, de socializare și așa mai departe. Lasă critica, că e prima care ne iese de pe gură când vrem. Adică impulsiv tindem să criticăm, așa suntem noi oameni în general, nu doar scorpionii, da?
Să găsim nod în papură într-un fel sau altul. Da, în fine, hai să vedem. Mesajul final pentru voi. Mesaj final sau sfat. Pentru Scorpion, pentru luna martie. Ok. Se repetă. Aveam pajul de bâte care se repetă exact aici, în această ultimă secțiune despre care vorbeam. Pajul de bâte vine cu următorul mesaj. Doar pentru că nu te pasionează ceva, nu, doar pentru că te pasionează ceva, nu înseamnă că va fi ușor. Atenție, acest sfat, ultim sfat, poate să ne vorbească despre secțiunea carieră, bani, ce am spus acolo. Doar pentru că te pasionează ceva, aici avem pasiune, iluzie, curajul nebunului de a trece la fapte, dar putem să cădem în cealaltă pe celălalt pol în care nu gândim și nu ne responsabilizăm și pur și simplu ne aruncăm ca nebunul cu capul înainte. Și aici spune, doar pentru că te pasionează ceva, nu înseamnă că va fi ușor. Poate fi și complicat. Mare atenție la impuls. Da? Încercați să faceți lucrurile altfel decât în trecut. Dacă în trecut ați mai făcut proiecte sau ați mai avut noi începuturi din punct de vedere financiar, ați lăsat un job și v-ați mutat în alt job, aveți niște experiențe, încercați să le folosiți ca ghid intuitiv, să zicem așa, pentru că probabil nu va fi ușor pentru unii dintre voi. Da, cam asta e, dragii mei, nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!